separat. Așa. Vă rog. Deci, povestea mea însă e un pic mai specială pentru cei care nu știu, pentru că eu mi-am desfășurat activitatea într-o bancă peste 23 de ani. Și din cauza unor probleme medicale am fost nevoită să mă opresc și așa am început o adevărată terapie prin creație. Am început a coase și a scrie. Dacă la Păpuș am reușit să adun acum peste 400, până acum tot ziceam la Crăciun, le-am numărat, erau 350, dar de atunci am mai colecționat o parte care sunt în hăinuțe de gală, cu sunt astea de epocă. Și ele vin din străinătate, sunt diverse comercianți care le aduc și așa ajung la mine la mâna a doua, a treia, care cum se poate. Deci, tot ce vedeți îmbrăcat în port popular sunt cusute hăinuțele lor de către mine, iar aici le-am păstrat hăinuțele de epocă, de gală, de joacă. Jos de tot avem sectorul păpușilor supărate. Acolo e o categorie mai expresivă. Deci ele sunt mai nemulțumite, le zic copilașilor că au pierdut niște papucei și nu mai pot ieși afară și de acolo începe asta baiul. Asta e tare supărată, bătută. Așa. Și avem și doi băieței gemeni, unui Alexandru și unui Cezar, sunt doi băieți gemeni de la Cluj care au fost aici în vizită și le-au numit după ei. Așa, alături avem hăinuțe de joacă, alea au și papuci și toate sunt în regulă, dar ele au un șef de scară acolo sus pe stâlp, el e David. Și David dă tonul la cântec. Deci David nu lasă să miște nici nimeni în front, cum să zice. Iar lângă scară avem cea mai mare păpușă din expoziție. Ea e Dumitrița. Și dacă acolo avem cea mai mare, nu, Dumitrița simplu, pe masă, lângă păpușa îmbrăcată în verde, o avem pe cea mai mică. Acum, despre păpuș s-ar putea spune mult și bine. Asta mică acolo pe... Așa. Legat de costumele populare, deci care dintre dumneavoastră mă cunosc, știu că sunt hainele pe care eu le îmbrac la diferite evenimente, sunt hainele mele de suflet, o parte din ele, pentru că colecția numără peste 30 de costume, aici am venit doar cu vreo 12 și sunt o parte din sufletul meu. Iar cărțile pe care le vedeți sunt cărțile pe care eu am încercat să le scriu, să mă inspir din realitate și să spun lucrurilor pe nume într-un fel. Și ai avut ultima prezentare în vară la... Nu, în primăvara asta. Acum am împlinit 53 de ani, cea mai recentă carte este aceasta. Da, am uitat. Am împlinit 53 de ani în februarie. Dar era ca primăvara. La sfârșit de februarie, da? Așa. Și asta este cea de-a treia poveste. Așa, legat de loc, am încercat să însuflețesc locul ăsta cu ce am avut eu mai drag. Cu prosoape, cu icoane, cu baretare, cu patul cu perne să-l aduc aici, cu preșuri, cu tot ce ține de o casă țărănească, așa încât acei care întrec pragul să se regăsească, să-și amintească de copilărie, de casa bunicilor, de, știu eu, de anumite obiecte care le-au avut în casele de unde, nu neapărat în casa bunicilor, pentru în casa părinților. La copilaj le spun că mai sunt care mai au la țară de cineva și atunci își mai amintesc. Dar totuși sunt foarte mulți care nu au apar, nu știu ce era. Un caier cu lână, cu fus, cu tos, cu... Deci e destul de trist pentru că... Și expoziția aceea de ulcioare. Da, le-am tot adunat unde găseam, ani de zile eu tot am făcut colecții, vă dați seama, și la păpușele, și la costumele populare, și la obiectele astea care le aveți. De când ești eu, în 2018-19? Când a fost la... Salva? 2018. Înseamnă că pe 2016. Mai devreme, când tu ai venit la noi activ. Dar stai că ne-am întâlnit, ne-am cunoscut la Togăneanu. Da. Așa. Uite, eu îți fac o propunere. Da. Am avut și o greieri în cap. Am avut. Greieri s-au dus și au rămas gărgăuni. Bine a zis, am avut. Am diferite materiale. Da. Și mă gândeam că chiar le-am adunat, n-am făcut nimic cu ele, dar îmi pare rău să le arunc. Și când văd minunățile astea de haine pentru păpuși, zic, hai să-ți fac o ofertă să-ți le aduc să-ți... Dar mai lasă de preț. Dacă e ceva de...
Eu întotdeauna dau, nu vând. Dau, nu vând. Așa, dacă e ceva care să se potrivească cu mare dragă. Eu din toată nimica încerc să fac ceva. Și așa am reușit să le însuflețesc pe el, pentru că multe dintre ele nu mai aveau șanse. Sunt păpuși care, știți vorba aceea, ce ai fost și ce ai ajuns. Da. Sunt păpuși care, cred că alte familii, dacă ajungeau la ei sau așa, primul lucru era să se lipsească de ele. Și eu am căutat să le schimb spectaculos, să le scot din nou la lumină. Ca, știți, multă lume probabil are impresia că sunt prea multe, dar nu suport să le știu în cutii la întuneric. Am eu așa o problemă, parcă mă doare să le văd închise, să nu se bucure nimeni de ele, să le țin la adăpost. Și atunci, cu riscul de a fi cât de multe, dar să fie scoase la lumină. Așa are băiatul dumneavoastră la colecție de mașinuțe din toată lumea. Și nu are marea majoritate unde să le țină și le ține în geamanta. Lasă o grămadă. Nu mă lăsă să le dau, le-am pus în cutii de carton. Da, dar asta din alea, cum zice doamna, cu schimburi, prin China, știu că aveam probleme că trebuia să nu la poștă. Care le lisesc, prin America. Da, găsește pe cineva amator de mașinării. Ce mașinărie? Păi aveți și dumneavoastră, și eu? Băiatul a venit o doamnă, ce legătură are? săptămâna trecută, azi săptămâna, soția fostului meu director de la bancă, ei m-au descoperit anul trecut aici și mi-a venit domnul director cu un braț de păpuși, căsuța asta, tot el mi-a dus-o. Și duminica trecută au avut întâlnirea promoției colegilor de facultate, doamna, soția lui domnul director, doamna Pătrașcu, și nu am trezit cu niște doamne de la Bucure, de prin țară, da, în vizită. Și una dintre ele zice, auzi, am o colecție de îngeraș și n-am pe nimeni, n-am din credere la cineva să-l zice, eu muri. Și cum ar fi, zice, să le trimit aici. Trimit. Și zice, păi nu, când mai veniți la Mureș, dar zice, nu, că circulă curierul, zice, vă vii, trimit prin curier. Și chiar zicea la Vasile, nu, așteaptă-te să vină câteva sute de îngeri. Dacă avem câteva sute de da, chiar că sunt frumoase. Da. Și le faci și tu ținutele, le coși. Tot ce ține de portul popular sunt cusute de către mine. Mai am, în schimb, acolo mireasă care le-am făcut tot eu. La celelalte, cu cât sunt originale, cu atât sunt mai valoroase. Pentru că ele, cum am zis, fac parte din mai îmbunătățit. Dantele, ceva mai pun la ele, dar atât cât să nu stric și cât să repar dacă e cazul. Și atunci, ele fiind originale, sunt mai valoroase. Și mai am acum fetițele care au venit și au dat numele lor, deci nu vă spun că sunt copii care revin, nu neapărat din Târgu Mureș și din alte orașe, care au venit, le-au numit după numele lor și acum vin să le revadă. Și mai am o poveste frumoasă cu cele 5. Deci, dacă prima era la mine undeva prin 2017, i-am făcut port popular și am pus-o pe coperta pe cărți, fără să știu eu ce va urma. Deci asta era prima carte. Și la un an jumate a apărut cea de-a doua. Și am zis, sau mai fac un costum popular sau ca o prima rochiță. Mi-a fost la îndemână rochița, le-am făcut gemene. Țin minte că era la un Crăciun, chiar pozate lângă pomul de Crăciun, așa de drăgăstoase, că-s două era la început. Și de atunci, la un an jumate, apare câte una. Deci din 2017 până ultima a ajuns de Crăciun anul trecut. Și vreau să vă spun că tot la distanță de câteva luni au venit în vizită câteva fetițe și pe primele 3 le cheamă Ana, pentru că așa au venit fetițele și le-au ales, ele aveau dreptul să leagă orice din expoziție. Eu nici nu știam până când, hai să scrii numele, Ana, și prima Ana, așa, doua Ana, așa, a patra Ioana și a cincea e Amalia. Deci ce știm sigur că a pornit din aceeași fabrică, din Belgia, Olanda, Germania, că au poposit la alte familii, au fost întreținute, cum se vede, și au ales să se regăsească aici. Ce frumos!